câștigător al show-ului Road to Vegas. El va ajunge în Las Vegas în iunie. Campionul acestei ediții și omul care va pleca la Las Vegas. Haos, nimic nu-l mai poate bate. Toate meciul s-a terminat. O, Doamne! A luat avionul omul ăsta, mă! Alexandru Brumă, al 5-lea campion. Adrenalina până în ultima secundă. Exact, foarte tare finalul ăsta, așa ceva n-am pomenit. Ieri mă plimbam cu Pegasus, mâine văd Las Vegas. Mersi mult!